Neața. Salut pescar, sunt Nicolae Pușcaș Și Marius Tivadaru, de la clubul Est din Iași, Nic și Leba. Și încercăm să vă prezentăm un pescuit la Clean, pe râu. Suntem la început de septembrie și după cum se vede e ceață pe râu, așa că o să încercăm să pescuim cu niște năluci care sunt destul de agresive prin bătaie. Eu am să încerc la început cu un salmo Black Tiger de 4 cm. Ca și băț am un Sancro Avid de 3,5-10,5 grame fast. Și fiindcă cleanul e destul de mofturos, am să folosesc un mono de 0,20 de la Barracuda. Iar ca mulinetă am un Shimano Exage de 2500 care e de ajuns pentru peștii care cred că îi vom prinde astăzi. Deci echipament medium. Eu pescuiesc Medium light. cu medium light. Medium. O lansetă Alcedo de 7 picioare, 2 și 10, putere până în 40 de grame. Un Zauber de 2500 echipat cu un fluorocarbon Barracuda. Și fiindcă există posibilitatea să fie și surprize, să vină și avat sau știu eu ce alte specii cu dinți, am să atac cu un wobbler de la, pe nume Bagai. Este un shallow care evoluează undeva de la Owner, da? În 0,2-0,3 metri adâncime. Peștii de dimineață probabil că îi vom găsi imediat sub peliculă. Rămâne de văzut dacă facem și treaba. Haideți să pornim la drum. Ca la orice pescuit de clean pe râu, trebuie să găsim zonele cele mai productive. Aici se pare că sunt câteva zone bune, sunt copaci în apă, curentul este pe marginea exterioară a lor. Aici în mal pare apa adâncă, măcar 1,5 m, locuri foarte bune de clean. Acum o să încercăm niște locuri descoperite anterior și după care o să urcăm în amonte să le verificăm și pe acestea. Apa arată numai bună, puțin pișcată. Să coborâm mai la vale să vedem cum se prezintă și acolo. Ne-am apropiat de locul de clean și am să-i lăs onoarea lui Nic să înceapă. O să pescuim alternativ. E un loc pe care noi l-am mai testat. Un loc care dă și cleni mai mari. Au fost exemplare de kilogram sau poate chiar peste, în jur de 40 de centimetri, care au plecat cu minți înapoi acasă după mămica lor. Să vedem dacă și azi vom fi inspirați în alegerea nălucilor. Se pare că Nic a și început. E o ceață pe apă, zic eu, foarte bună pentru a nu crea suspiciuni nesuferitului de clean. Se pare că la primul lanseu a dovedit inspirată alegerea lui Nic. A luat un clenuț mai mic pe hornetul pe care l-a prezentat mai devreme. O să fie repede eliberat. Condițiile meteo sunt, zic eu, favorabile. El a dat prima ploaie
pământul este un pic reavăn, apa un pic ciupită, cum spunea și colegul meu. Fiindcă suntem la Clean, ne-am acoperit tricourile cu ceva echipament de camuflaj pentru a ne confunda cât se poate de bine cu mediul. O să vorbim și mai încet, pe măsură ce ne apropiem de locul de pescuit. O să încercăm să pescuim undeva în zona de Șuvoi, capătul de Lanseu, aducând nălucile către mal. Presupunem că clenii o să atace undeva imediat sub peliculă. A trecut colegul Eva la aparat. Încearcă o abordare ușor diferită, cu un wobbler care merge mai în suprafață, mai grăsuț, fat. Speră să fie mai apetisant decât hornetul pe care l-am folosit eu. Clenii nu par să răspundă chiar cum ne-am așteptat noi, dar abia este începutul. Locul acesta este ales pentru că e locul ideal unde stau clenii la început de septembrie. Mai jos de acest loc începe o apă de jumate de metru adâncime care trece peste un prundiș. În amonte avem apă adâncă de 2-3 metri cu anafoare, unde probabil o să găsim cleanul mai în toamnă spre iarnă. Vara erau prundiși acolo la apă mică, așteptând să cadă gâze din copaci. De aceea trebuie să ne adaptăm în fiecare anotimp și să abordăm locurile care sunt potrivite. Acum așteptăm să vedem. Avem dreptate sau teorie, practica ne mănâncă? Leba stă chiar pe un buștean aflat în apă, o să încerc să vi-l arăt, care evident că sub el se adăpostesc o sumedenie de cleni, dar care trebuie să-i mai și păcălim. Că leba și-a pus polarizanții, probabil că nu vede foarte bine firul, iar polarizanții exact la asta îl ajută să elimine reflexele de pe apă. În acest fel poți să controlezi mai bine pe unde conduce năluca, să evite agățăturile care se află sub apă, dar pe lângă care trebuie să pescuim, pentru că acolo stau și pești. Dacă pescuim în apă curată, nu facem nimic. Ceea ce trebuie la momentul ăsta. O să încerc cu o rotativă de dimensiuni mai mari, numărul 3, o paletă ovală destul de grea ca să poată fi lansat acolo unde trebuie și mai măricică pentru a selecta, pentru a evita capturarea peștilor mici. În plus, o rotativă mai grea rămâne și la adâncimea potrivită. Altfel, la curentul o scoatem în suprafață
Și nu am făcut nimic. Atât timp când nu pescuim la avat, nu ne folosește la nimic dacă merge în peliculă. Pare că Nic chiar are un pește în nălucă. Nu cred că este foarte mare. Are un pește frumos. Un clean cam de 30 de centimetri. Să ținem cât mai puțin în afara apei pentru a nu suferi. Asta din rucsacul de la circa 50 de metri distanță. O facem și așa cu mâna. Generăm de forță cu ce? Pește frumos. Cât am amețit, se lasă pe șuvoi. Deci să înțeleg că nu ai ținut de prăjeală. Tura asta. Azi nu. Bine. Azi nu. Azi. Mai încercăm să vedem. Dacă ne acoperim ceva. Pare că Hornetul își face datoria. Din nou. Ia vezi ce frumos este pește. Nu poți să nu dai drumul la ceva. Înțeleg. Deci, trendul național asta e eliberat singur. Aduc în mână peștele eliberat. Deci, o ancură în deget mereu. Deci face treaba. Absolut. Cu modelul așa. Nu faceți nimic. Până la asta. Părinții ar fi de preferat. Se cam strică apa. Pentru că pescuiesc în amonte, e un curent foarte repede. Mai sunt și crengi pe acolo. Ciprian. Mai mic decât Ciprian. Ok. Să lăsăm pe Nic să prindă unul mare. Ne tragem discret. Și aștept să mă cheme la unul peste kilogram. O iarbă în ei? Nu, era pe Robert, probabil.
Am văzut în guriță. Hai. Vedem și cum pleacă. A dus. Să vedem ce își alege colegul din trusa Din vitrina magică. cu produse. Încercăm acum să pescuim pe o apă mai adâncă. Aici apa e mai domoală și adâncă în mal, iar localnicii și-au făcut așezele nade, unde dau la pașnic, crap, plătică și nădind cu porumb. E un loc care noi nu putem să-l evităm. Și să vedem un wobbler mai de adâncime. Un hardcore shot de la Iozuri. E un deep runner care merge undeva până într-un metru adâncime. Am mai luat un wobbler sinking de la Bug pe maro, un Mino tot deep runner și un Salmon Hornet de 4 cm cu care mă duc pe cozonac. Ziceam, apă mai adâncă în mal, mai liniștită. Am scăpat de ceață, acum să vedem dacă și cu folos. Cam asta a fost partida de astăzi, o partidă blitz, cum îi spunem noi, adică de câteva ore. Planul a mers mai bine dimineața, pe ceață. Acum, când s-a ridicat soarele, nicio mișcare, așa că nu are sens să mai insistăm, strângem sculele și acasă cu noi. Am prins câțiva cleni, nu spectaculos, până în kilogram, toți au plecat acasă. Cam asta a fost. Să sperăm că v-am fost de folos cu informațiile pe care vi le-am dat. Și până data viitoare, nu uitați, prinde, pozează și eliberează.